data vom face tutorial la acest skin. Da. Prima dată. Stați așa. Bam. Bam, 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 bam. Așa. Așa. Și asta. Așa. Mergem la prima. Da. Deci, la prima mergem la clar. Și scriem, uitați, vintage. Nu. Sau? Ba, da. Ăștia. După aia, la păr. Nu s-o bine cu astea. Unde spun? Recept. Set hair. Luați asta blondul. Blondă. După aia mergeți aici, streț. Elite. Suspender. Luați astea. Da. După aia, la pantaloni, scrieți așa. La pantaloni ăștia, scrieți așa. Literele T, sus, spațiu, linia asta, spațiu, boys, cu litere mari toate. Și luați ăștia al doilea. Așa. După aia mergem la bluze și scriem Barcelona. Barcelona. Da, Barcelona. Și luați ăsta. Nu Barcelona. Barcelona Dream, nu. Barcelona Dream Kit. Și luați asta. Adică asta. Da. Și la piele dă-te la piele, o puneți asta. Și fața lăsați asta, tot așa. Și cam atât a fost acest videoclip. Nu, stați că mai am eu ceva de făcut. Să vă cum să aveți piciorul ăla la skin că trebuie, că așa-l fac eu. Ăsta e codul, fiți atenți așa. Codul e ăsta. 3 7 7 5 4 7 1 0. L-am greșit. 3 7 7 5 4 7 1 0. Gata. Și vă dă piciorul. Vă dă piciorul zombie. Și cam atât a fost acest videoclip. Pa, pa!